Conform analizelor, România a produs în luna noiembrie o cantitate de aproximativ 1,45 GWh de energie fotovoltaică, iar în ultimele 12 luni cea mai mare producție a fost înregistrată de hidroenergie, energia solară reprezentând doar 1,32%, un procent foarte mic raportat la potențialul țării noastre. Deși ESMAP, clasamentul global al potențialului fotovoltaic, ne plasează pe locul 182 din 210 țări analizate din acest punct de vedere, România se află în mijlocul unei transformări semnificative în sectorul energetic. Decizia de a se alătura Alianței Solare Internaționale în cadrul COP28 poate reprezenta un moment de cotitură pentru țara noastră și producția viitoare de energie solară. Angajamentul României este de a instala o capacitate de energie solară de peste 8 GW până în 2030, reprezentând 24% din consumul final brut de energie electrică din surse regenerabile. Însă ce este Alianța Solară Internațională? Este o organizație internațională din care fac parte 122 de state ce are ca scop promovarea și extinderea rețelei de energie solară în întreaga lume. România a aderat la această alianță în decembrie 2023 ca parte a angajamentului său de a reduce emisiile de gaze cu efect de seră și de a dezvolta infrastructura actuală fotovoltaică. Principalele obiective ale Alianței Solare Internaționale includ oferirea de asistență tehnică și financiară țărilor membre pentru a le ajuta să dezvolte capacități solare și asigurarea accesului la energie solară pentru 1 miliard de oameni până în 2030 și reducerea costului energiei solare cu 60% până la acea dată. În cadrul acestui material, Infoclima, Dr. Mădălina Nechifor pune câteva întrebări foarte importante legate de acest subiect. Ar putea infrastructura actuală a României să suporte o producție de energie solară de peste 8 GW? Care ar fi avantajele economice, dar și ecologice de pe urma aderării la acest tratat? Ce plusuri avem, dar care sunt impedimentele în calea creșterii acestui domeniu energetic din ce în ce mai important, dar și accesibil? Pentru mai multe detalii pe acest subiect, vă invităm să accesați acest nou material, disponibil pe platforma online infoclima.ro.